Salutare oameni buni, eu sunt Robert și astăzi o să vă arăt cum să vă downloadați Friday Night Funkin'. Deci, intrați în primul rând, intrați pe Google, stați așa, intrați pe Google, da, și scrieți Friday Night Funkin', stați așa, Friday Night Funkin', download, uitați, download, da? Și apăsați pe el. Intrați la toate și o să vă apară acest primul link. Apăsați pe primul link și îi dați download. Stați așa. Îi dați descărcare. Download. Descarcă. Da. Și o să vă arate, după ce ați dat descarcă, o să vă apară jocul în fișier. Adică stați așa un pic. Uitați, mi apare mie aici. Intrăm aici așa. Că se descarcă și după apoi intrați la fișierele voastre. Intrați pe fișiere, da? După ce ați intrat pe fișierele voastre, stați așa, eu o să intru acum pe fișierele mele, îi dați de asta, totodată nu ignorați chestiile astea, Friday Night Funkin' Graal, nu știu cum. Deci intrați pe el, îi dați download, îl downloadați și apoi puteți să vă jucați. Ok, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut și mai vreți episoadele mele, nu uitați să dați un like. La revedere!